Salut și bine v-am găsit la un nou episod de... Adică la primul episod de Paladins. Bine, probabil nu știi ce e Paladins. Este un joc gratis și foarte tare de pe Steam. Mie îmi place. Bine, voi m-ați găsit pe mine pentru că v-ați căutat pe YouTube Ender Răzvan și voi ați dat clip pe video ăsta și voi ați dat like. Da? Ați dat like? Da? Bine, hai că am încredere în voi că ați dat like. Dar acum, nu prea înțeleg care e chestia asta cu like-urile, dar zic și eu așa că toată lumea cerșește like-uri, să cerșe și eu, că na. E la modă. Da, și dacă cumva nu vă place Paladins, sau dacă vă place și mai vreți și alte jocuri, să-mi ziceți și... Time to destroy our enemy. Așa, să-mi ziceți ce jocuri mai vreți, să-mi ziceți în comentarii ce jocuri mai vreți să mai fac. Și cu cine vreți să mai joc. Adică voi vă știți între voi ca na, că sunteți cu toții prietenii mei. Și prietenii mei sunt și ei prieteni între ei. Așa. Prea multă gălăgie, cred că acum văd cam deranjează, dar nu știu cum să... options aici. Așa, audio. Aoleu, trebuie să dau click de atâtea ori. Deranjant. Prea nasol. 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Ok, hai că a început. Hai, apply, hai. Ok, return to game. Gata. Hai că e mai ok. Ok. Mamă, ce întuneric e. În fine. Știu harta asta, e șmecherașă. Da, deci noi deocamdată e la fel ca Overwatch-ul. Overwatch-ul presupun că știți ce e. E identic, doar că Overwatch-ul e gratis și asta... invers, Overwatch-ul costă și asta e gratis. Da. Fugi! Stai, ce? Cum a murit tipul ăla? Sau... ce? Nu, s-a dus mai încolo. Ok. Și-a mersi pentru scut tipul. Am capturat și acum trebuie să împingem... Și acum trebuie să împingem... Firar. Trebuia să împingem aia la ei în bază înainte să scurgă timpul. Ok. Vedeți? E un timp sus. Vedeți, da? Nu un tip, băi. Un timp. Da. Wow. Mamă, ce e acolo? Aproape a murit tipul ăsta, Bomb King-ul. Da. Despre ce... și... să spuneți și ce vă deranjează, adică... calitatea audio, calitatea video, știu că nu sunt prea bune, dar eu zic că pentru început e cât de cât ok. În fine. Și vă promit că... cu timpul o să... nu știu cum... o să-mi upgradez setup-ul, da? Așa. Să vorbim și noi corect. Dar nu pot să zic că vorbim română, pentru că asta nu e română, că setup nu e română, e română-engleză. Vorbim și noi corect, română-engleză. Și-a dat ultimata. Da, avem și ultimate. Da. Da, chiar eu cât mai... am 89. Vedeți acolo e cât la sută am din ultimata. 83? Da. Și cred că o să fac doar un match, că match-urile astea durează ceva. Cred că e de ajuns. Și dacă e... ideea e că voi cred că sunteți ocupați, nu sunteți niște no lifer ca mine. Am ultimata, dar stai să vină mai mulți. Achievement... nu e achievement. Încă nu l-am deblocat, mai trebuie 2 double kill-uri. 2 double kill-uri. Incoming! Bombița. Așa. Îmi dau ultimata? Nu mai dau. Ok, mi-o dau. Și ăla și-a dat tot. Și ăla și-a dat ultimata. Ce? Da la mo... mă. Hai, împingeți. Hai că e 1-1. E bine. Eu eram deja aici. Pe mine m-a teleportat în același loc.
foarte inteligent, jocule, foarte inteligent. Neața! Neața! A, vrei să vă arăt o chestie șmecheră? Pe B. Yay! Și pe V parcă era? Nu, pe V, pe N. Yay! Bine, inițial e pe T, dar eu mi-am mutat-o pe N ca să fie toate una lângă alta. Yay, tatuaj! Asta e ca în CS. Da. 4, 3. Da, și dacă întrebați, am și putere acolo. Pe F e o putere, pe clip dreapta e o putere. Pe grip dreapta îmi dau... pe click dreapta îmi dau scutul. Pe F... Ba, uite-ți-o! A, și-a dat ultimata, Bomb King-ul. Nu omorâ pe nimeni. Hai, dai! Mamă! Nu mă nimerești! Nu mă nimerești! Ce, băi, da, e răcită, sărăcuța fata. Sărăcuța. Ce se face acum? Iarnă, na. Mai răcesc și oamenii. Și oamenii? Păi... În fine. Wow, neața, Georgele! Hai, mă! Hai, bă, băiețaș! Bă, dar se mișcă și nu pot să-l nimeresc. The skills? Mă ascund de aici. Trag de aici. Ce naiba? Ne trag... Aoleu. Doamne. Da, și la fel ca în Overwatch deblochezi caractere de asta. Sunt șmecheră. Bine, mie îmi place să joc cu Rucus. Pare cel mai... Ah. Mama, aici era bine să am ultimata, păi eu omoram pe toți. Ok. Hai, la! Hai că-l omoară. Enemy killing spree. Cine? A, Bomb King-ul, logic. Logic. Bomb King-ul, dacă știi să joci cu el, e foarte bun, dar eu cum nu prea știu... Da. Wow! Mamă. Păi trag ăștia în mine, uite-te și tu cum trag toți în mine. M-au distrus. Finally, the end. E foarte amuzant să imiți caracterele astea, nu știu. Așa amuzant. Neața. Am ultimata. Hai! Serios. Serios. Bine, nu mă joc de foarte... Adică nu sunt prea bun la jocul ăsta, nu mă joc de foarte mult timp, dar... Na. Merge. Cred că... O să fie 3-1. Cred că... 1... Trebuie să mai ținem de asta încă 30 de secunde. Bine. 20. Bine. Eu nici nu știu unde trăgeam, mă uitam în altă parte. Ok, să-mi fac și viața. Deci dacă stai puțin și nu trage nimeni în teren sau tu nu tragi, se face viața. Da. Ai auzit bine. Yes! O să fie 2-2. Nu! Fugi! Îmi place că acum mă bucur că n-am pierdut. Tare. Sunt tare. Deci e egal. Foarte bine. Ce ai, mă? Hai să mai pun un tatuaj. Îmi place că noi dăm cu grafiti așa pe jos, nu pe pereți. Păi cum? Fraierii pun pe pereți. Opa, mai am pus pe pereți. N-ați auzit nimic. 15 seconds. Ok, și cred că v-ați prins și voi, e cine ajunge primul la 4 puncte și acum e 2-2. Da, pentru că amândoi sunt... Pentru că suntem la fel de buni și... This is uncomfortable. Dar cine a zis asta? Eu? Rucus, adică? Nu știu.
Nu vom ști niciodată. They're firing on us. Dar ce are, mă, ăla? Ce are de face așa? Mă, tu te-ai pus acolo, sus. A pus și scutul frumos. Nu te aștept. Eu trăgeam în el, știi, și venea unul pe la spate. Eu trăgeam doar așa. De diversiune, să fac o diversiune. Nu vin cuvintele, îmi pare rău. Îmi pare rău. Nu știu română. Îmi pare rău. Iertați-mă. Ho, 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 ho. They can't stay away from me. Yeah! Da, și dacă vă întrebați de ce nu fac cu facecam, ideea e că fața mea e prea urâtă și se distruge camera. Și na. Hai bine. Că se distruge camera și na. Nu vreau să mi se distrugă camera. Da, ideea e că azi eu n-a vrut nimeni să filmeze cu mine pentru că... Adică nu că n-a vrut nimeni. De-aia că eu n-am prieteni și da. Din păcate. E tristă viața mea. Foarte trist. We are strong! Da, trebuie să fim puternici. Mai ales eu, că viața mea e foarte tristă, n-am niciun prieten. Bine, dar... Wow. Și-a dat ultimata, Victor. Dar ideea e că eu nu înțeleg de ce nu-i nimeni prieten cu mine. Pentru că eu sunt foarte șmecher, adică așa zis mama. Tot ce zice mama e adevărat. Tot asta e și tot asta e și mama. Dar e adevărul, nu? Nu? Pentru că a zis-o mama, nu? Ziceți că da. Ca să mă simt mai bine, scrieți în comentarii, eu sunt prietenul tău. Da? Bine, mulțumesc. Mulțumesc. Am o viață tristă. Finally, the end. Dar voi sper că auziți ce zic ăștia, nu? Că așa o să fiu cam ciudat de... Vorbește așa degeaba. Nu, ultimata, fugi! Eram rip dacă stăteam acolo. Asta își dă viață. Nasol de el. Ho. Ce față am! I-ați văzut ce față are Rucus? Adică eu. Eu nu sunt Rucus, eu sunt Răzvan. Cum puteam să fac să-mi cumpăr chestii? Am uitat. Ba da. Habar n-am. Dă-o încolo. Hai să împingem. Du-te! Împinge pentru viața ta! Trage. Hai. Nu mai avem șansă. Bine, mai avem o șansă. Că dacă se uite cineva să împingă, e overtime. Adică dacă e cineva acolo. Vedeți? Fix asta s-a întâmplat. Și avem șanse. Mai există o șansă în viața noastră. We are strong. E tipul. Ideea e că aici trebuie să stea tankurile, adică astea, gata, să termină. Adică să nu stea o Eevee sau ceva. Eevee e fata aia. E acolo la assist. Nu, asta e, nu e Eevee. Asta e Eevee. Nu, Eevee e la echipa cealaltă. Asta e Eevee. Da, aia e. Dar toți ăștia și-au cumpărat, eu nu știu cum să-mi cumpăr. Sunt prea fraier. Parcă. Bine. Ce să fac? Hai, veteran, nici nu știu ce. Cumpăr și ăla, mișto. Mie îmi place... Care era? Asta era. Kill to heal. În fine, blast shielding. Hai să punem. Gata, nu mai avem niciun... Adică mai avem 60, dar nu știu la nimic, că suntem prea puțini. Hai, du-te. Știi că puteai să spui și... adică să îți cumperi să fie calul mai rapid. Da, nu vreau. Și poți să-ți cumperi și skin-uri, da, la caractere.
Eu nu mi-am luat niciunul, că sunt nimic. N-am avut cât. Acum cine capturează asta câștigă. Opa, hai să stăm. Hai, stați acolo. Cine capturează asta acum câștigă. Pentru că mai face un punct și 3 plus 1 e 4. Matematica cu Răzvan. Yes. Hai că câștigăm, zic. Rip. Mamă, sunt prea mulți. Nu, am pierdut, gata. Rip. Și-a pus și ăsta scut. Defeat. Yay, am pierdut. Yay. Ok, eu zic că ajunge pentru un episod. 15 minute, cred că a durat cam așa. Hai să vedem. Top play. Hai. Haide. Ok. Hai să vedem dacă sunt și eu. M-a omorât. Când și-a dat ultimata. Da, uite, m-a omorât și pe mine. Yay! De kill îl cheamă pe ăla. E făcut de kill. Am fost aici la Best Frontline. Mereu sunt la Best Frontline, nu știu ce. Și ca să-ți cumperi caractere trebuie 5.000 de bani și eu am. Deci, vreau să spuneți ce caracter vreți să-mi iau. Deci, vă arăt numele fiecăruia. Care vă place vouă cum arată. Și alea cu lacăt sunt alea închise pe care trebuie să le cumpăr. Deci, pe Makoa, pe Maldamba, pe Shalin, pe Ying, pe Grok, așa e, în fine, pe Ivy, pe Buck sau pe Barik. Atât. Îmi ziceți care din astea. Ok, bine. Și care câștigă, pe ăla îl cumpăr și joc cu el tura viitoare. Hai să facem și un case opening. Chiar dacă eu nu știu ce primesc aici, chiar nu-mi pasă. Habar n-am ce sunt astea. Dacă știți voi, din nou, în comentarii. Ok, am mai făcut niște bănuți. Ok, și cam atât cu episodul ăsta. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat și... Pa!